Bună dimineața! M-am hotărât să vă arăt campingul de pe plaja Plataniții. Este și camping, iar în spatele nostru, pe drum, este plaja cu acces. 7 euro de adult, 4 euro de copil, se poate ajunge și cu mașina. Completez niște formulare cu privire la COVID. Plaja este cu apa, este de dimensiuni mici, foarte bună pentru familiile cu copii și cei care nu știu să note. Dar haideți să revenim, aici este campingul. Căsuțe individuale cu aer condiționat, terasă. Cam așa arată. Au toalete, dușuri, mare loc de parcare. Terasă proprie. Vremea astăzi este foarte întunecată. Iar aici este parcarea, atât pentru cei care vin din exterior, cât și iar cei pe care merg în camping au aici